Judecata care place lui Dumnezeu. Judecați dacă este drept înaintea lui Dumnezeu să ascultăm de voi mai mult decât de Dumnezeu. Când vine vorba de judecată, majoritatea creștinilor fac o confuzie îngrozitoare, care este pierzătoare de suflet. Despre ce este vorba? Toți creștinii știu foarte bine că nu trebuie a-l judeca pe aproapele nostru. Nu trebuie să-l osândim pe fratele nostru pentru vreo faptă anume. Atâta știu creștinii și nimic mai mult. De aici rezultă o jalnică confuzie și o înșelare cumplită. De ce spun asta? Ceea ce nu știu sărmanii creștini și nici nu vor să știe, este că avem poruncă să și judecăm. Și această judecată pe care ne-o cere Domnul are o însemnătate deosebită. Sfinții părinți au tâlcuit-o și au explicat-o pe înțelesul tuturor, arătând că dacă nu vom judeca cele mai grele ale legii, ne vom pierde. Iată cum stau lucrurile. Evanghelia nu se contrazice nici de cum, ci noi dăm dovadă de împlin de o jalnică neștiință. De fapt, sunt două feluri de judecată pe care Sfânta Evanghelie ni le cere. Aceasta nu o știu bieții creștini. Primul fel de judecată îl știu cu toții, să nu judeci pe fratele tău, pentru că Sfânta Evanghelie ne poruncește clar. Nu judecați ca să nu fiți judecați, căci cu judecata cu care judecați veți fi judecați și cu măsura cu care măsurați vi se va măsura, ne spune Sfântul Evanghelist Matei. Și nu judecați și nu veți fi judecați, nu osândiți și nu veți fi osândiți, iertați și veți fi iertați, ne spune Sfântul Evanghelist Luca. Aici trebuie neapărat să lămurim un lucru, anume că avem poruncă de a nu judeca faptele, neputințele, căderile fratelui, aproapelui nostru, dacă toate acestea nu aduc vreo atingere învățăturii Sfintei Biserici. Atâta timp cât căderile și neputințele fratului nostru nu schimbă, nu înlocuiesc, nu ating măcar vreo învățătură a Sfintei Biserici, atunci nu avem niciun drept de a judeca pe fratele nostru. Pentru păcatele și neputințele lui îl va judeca doar Domnul Dumnezeu și noi, oameni fiind, avem traista noastră plină de păcate. De aceea ne spune răspicat Evanghelia să nu vedem paiul din ochiul fratelui nostru, ci să ne vedem de bârna noastră. Păcatele și neputințele omenești care nu aduc atingere învățăturii Sfintei Biserici trebuiesc privite cu destulă îngăduință, cu răbdare frățească. Știm prea bine că și noi, mai mult sau mai puțin, suntem înșelați și batjocoriți de dragi. Neapărat trebuie dusă o luptă grea împotriva păcatului, luptă care se întinde pe toată durata vieții noastre. Această luptă are căderile și ridicările ei. De aceea înțelept este să-l ajuți pe fratele tău neputincios, dacă poți, nu să-l judeci. Acesta este primul fel de judecată. Dar mai avem un fel de judecată, poruncită foarte clar de Domnul în Sfânta Evanghelie. Vai vouă cărturarilor și fariseilor fățarnici, căci dați zeciuială din izmă,
din mărar și din chimen, dar ați lăsat părțile mai grele ale legii, judecata, mila și credința. Pe acestea trebuia să le faceți și pe acelea să nu le lăsați. Călăuze oarbe, care strecurați țânțarul și înghițiți cămila. Iată că Sfânta Evanghelie ne arată ca părți foarte importante, ca cele mai grele ale legii, acestea trei: judecata, mila și credința. Despre ce este vorba? Aceste părți mai grele ale legii cad cu o deosebită greutate pe umerii mai marilor noștri, a îndrumătorilor și povățuitorilor noștri. Aceștia fiind episcopii, stareții, preoții de parohii și mai cu seamă duhovnicii noștri. Toți acești îndrumători, oameni fiind și ei, sunt supuși greșelii. Adevărul este că cu cât ești mai sus în ierarhia bisericii, cu atât ești mai predispus căderii și înșelării demonice. De aceea Satan aduce o luptă atât de înverșunată cu povățuitorii noștri, știind foarte bine că, biruind și înșelând pe unul ca acesta, va trage după el în jalnică cădere pe toți creștinii supuși lui, adică toată cetatea. Și astfel, pentru neștiința unui singur om, poporul cel mult este dus în prăpastia cea mai rea a pierzării, ne spune Sfântul Ioan Gură de Aur. Acum iese clar în evidență vina noastră, a creștinilor simpli, că nu am putut face diferența dintre un povățuitor mincinos și înșelat și adevăratul povățuitor. Tot creștinul este dator să-și cunoască credința dintr-un studiu continuu al Sfinților Părinți și a Sfintei Evangheliei. Cunoscând destul de bine învățătura Sfintei Biserici, abia atunci vom putea face o discernere, adică vom putea raporta învățătura îndrumătorilor noștri la învățătura Sfinților Părinți și a Sfintei Evangheliei. Abia atunci vom putea judeca dacă un îndrumător este rătăcit și înșelat sau nu. Iată ce ne spune Sfântul Ignatie Brianceaninov. Vorba mincinoasă și vicleană nu poate să nu fie rea și vătămătoare. Împotriva unei asemenea meșteșugiri, trebuie să ne purtăm cu băgare de seamă. Cercetează dumnezeiasca Scriptură, spune Sfântul Simeon Nou Teolog, precum și scrierile Sfinților Părinți, mai cu seamă cele practice, pentru ca, punând alături de ele învățătura și purtarea învățătorului și starețului tău, a duhovnicului, să o poți vedea ca în oglindă și să o înțelegi. Ceea ce este potrivit cu Scriptura să-ți însușești și să ții minte, iar ceea ce este rău și mincinos să recunoști și să lepezi ca să nu fii înșelat. Să știi că în zilele noastre au apărut mulți înșelători și învățători mincinoși. Din cartea Ofrandă monahilor contemporani. Avem marea îndatorire de a judeca foarte strict hotărârile mai marilor noștri care se răsfiră asupra noastră prin ascultarea cu care suntem datori. Toate aceste hotărâri ale lor, care țin de învățătura Sfintei Biserici, trebuiesc neapărat raportate la învățătura Evangheliei și a Sfinților Părinți și, dacă se potrivesc întru totul și întocmai, adică ca în oglindă, atunci să-i urmăm, iar dacă nu se potrivesc, să-i lepădăm ca să nu fim și noi înșelați. Evanghelia nu ne cere o ascultare oarbă, prostească. Iubiților, nu dați crezare oricărui duh, ci cercați duhurile dacă sunt de la Dumnezeu, fiindcă mulți proroci mincinoși au ieșit în lume. Iată că Sfânta Evanghelie ne poruncește foarte categoric să nu fim creduli, ci trebuiesc judecate toate hotărârile mai marilor noștri și astfel, cercetându-le, judecându-le la lumina Evangheliei, vom vedea lămurit dacă trebuie să-i urmăm
sau dacă trebuie lepădați ca niște rătăciți și înșelați. Nicăieri nu zice Scriptura să crezi orbește. Aceasta este împotriva Evangheliei, care zice clar: luați aminte să nu vă fure mințile cineva cu filozofia și cu deșarta înșelăciune din predania, adică învățătura omenească, după înțelesurile cele slabe ale lumii și nu după Hristos. Și cercetați Scripturile, că socotiți că în ele aveți viață veșnică și acelea sunt care mărturisesc despre mine. O astfel de judecată ne cere Domnul, pentru a putea vedea și judeca limpede, în lumina Evangheliei, orice situație, orice povățuitor sau chiar orice virtute, dacă sunt adevărate sau dacă sunt mincinoase. Cele ce se dovedesc mincinoase, fie ele virtuți, ori vreo învățătură sau chiar îndrumători, trebuie neapărat osândiți și catalogați ca atare și lepădați, pentru că așa ne poruncește Sfânta Evanghelie. Și nu fiți părtași la faptele cele fără roadă ale întunericului, ci mai degrabă osândiți-le pe față. Și feriți-vă de prorocii mincinoși care vin la voi în haine de oi, iar pe din lăuntru sunt lupi răpitori. Fraților, după cum vedeți, învățătura Sfintei Biserici ne îndeamnă stăruitor, ne poruncește de fapt de a nu da crezare așa oricui care se pretind învățători duhovnicești, ci trebuie să luăm aminte în mod deosebit la faptele lor. Aceste fapte ale lor vor dovedi clar cine sunt ei de fapt. De aceea, după roadele lor îi veți cunoaște. În zadar ar putea să ne vorbească frumos și dulce marii noștri povățuitori, dacă noi vedem faptic îmbrățișându-se cu papa, ereticul ereticilor. Când mai marii noștri îl numesc pe blestematul de papă frate al lor, noi ce să credem? Să credem, fraților, ce spune Sfânta Evanghelie. Asta înseamnă a judeca o situație anume, pe un povățuitor anume, și trebuie judecate neapărat și foarte strict în lumina Evangheliei, pentru a lămuri dacă este înșelare ori nu. Iată ce lămurire aduce Sfânta și Dumnezeiască Evanghelie. Nu vă înjugați la jug străin cu cei necredincioși, căci ce însoțire are dreptatea cu fără de legea? Sau ce împărtășire are lumina cu întunericul? Și ce învoire este între Hristos și veliar? Sau ce parte are un credincios cu un necredincios? Pentru a ne păzi de orice învățătură mincinoasă, de orice îndrumător mincinos, trebuie să avem această judecată poruncită de Domnul. Sau altfel spus, trebuie avea dreapta socotință duhovnicească, așa o numesc Sfinții Părinți. Cu această dreaptă socotință vom putea înțelege limpede că mai marii noștri de nu vor dovedi prin faptă și cuvânt că urmează întru totul și întocmai Evanghelia lui Hristos, atunci ei nu sunt adevărați povățuitori, ci rătăciți și înșelați. Noi va trebui să avem această judecată care place lui Dumnezeu, această dreaptă socotință, ca,
atunci când vom vedea că mai marii noștri se înfrățesc cu ereticilor, adică cu papa, când vom vedea că mai marii noștri se roagă cu însăși ucigașii lui Hristos în sinagoga lor, că îi apreciază și îi laudă, că se bucură și chiar dansează cu aceștia, atunci chiar trebuie să avem această putere de a discerne, această dreaptă socotință ca pe acești îndrumători, fie ei și episcopi, să-i catalogăm ca mincinoși și înșelați. Evanghelia îi vădește clar că sunt așa. Iată de ce ne cere atât de stăruitor Domnul Dumnezeu să avem această judecată care place lui Dumnezeu, această dreaptă socotință care ne ajută să discernem învățătura mincinoasă de învățătura Sfântului Duh, pe învățătorii mincinoși de cei adevărați. După cum vedeți, fraților, această judecată care place lui Dumnezeu și ne este poruncită nouă, nu se referă la păcatele omenești care nu aduc atingere învățăturii Sfintei Biserici. Noi va trebui să facem această diferență între cele două feluri de judecată, altfel va fi un haos. Iată de ce Sfinții Apostoli au afirmat cu atâta tărie: judecați dacă este drept înaintea lui Dumnezeu să ascultăm de voi mai mult decât de Dumnezeu. Sfinții Apostoli nu au dat ascultare învățătorilor de lege din vremea lor și asta pentru că ceea ce cereau ei era împotriva învățăturii lui Hristos Dumnezeu. Iată de ce nu i-au ascultat pe ei. Trebuie să ascultăm pe Dumnezeu mai mult decât pe oameni. Am să închei cu un îndemn foarte stăruitor al Domnului nostru Iisus Hristos, care ne spune poruncitor: lăsați-i pe ei să încălăuze oarbe orbilor și, dacă ori pe ori va călăuzi, amândoi vor cădea în groapă. Iar pentru a înțelege care îndrumător este orb, adică propovăduiește o învățătură stricată prin faptă și cuvânt, va trebui să ne însușim această judecată care place lui Dumnezeu, numită de Sfinții Părinți și dreaptă socotință, fără de care nu vom putea discerne minciuna de adevăr pe îndrumătorii orbi de cei adevărați. Amin.